Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un briceac de la Browning. Este o replică made in China. Același model l-am văzut și la alte branduri, la fel făcute în China și în MFH sau Fox sau Miltec. Are deschidere asistată, model 364. Sistem de blocaj liner lock. Brăsele din G10. Pin pentru șnuri și loviri. Pin metalic. Clips pentru prindere la curea. Nu se poate schimba de pe o parte pe cealaltă. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube. Subscribe. Lungime totală 22 de centimetri. Lungime lamă 9,7 cm. Închis are 12,3 cm. Lățime 2,6 cm. Grosime 3 mm și o greutate de 190 de grame.